Anunț important. Vreau să promovez două canale. Primul este cum era? Așa era parcă. Nu, dacă nu mai știu. Revin. Că ne mâncăm. Ok, primul canal este Gamer Pro. N-ai văzut mâncare și poze, Roti. Aici. Nu înțeleg ce vorbești. Videoclipuri. Hai să facem clipul ăla de care Și al doilea canal să opresc ăștia filmările ca Dar nu pot să mă înjur pe mine. este Bă, Roti, gata acum, că nu se face. Dar Rotbi are și un fetiș. este ăsta. Ce-mi plăcea. Are masochist, așa. Bă, unde am pus, mă, crafting table-ul ăla? Bă, Nociv, unde e crafting table? Eu am plecat de mult. Era chiar atent, era chiar în mijloc, pe un stâlp din ăla. A bătut copilul. Ce face, mă? Ce-a făcut, mă, Și Tyler? mai uite. În Și chat nu canalul arată ăsta nimic. și- Bă, gata, Da. Hai, Apare.